voi de-am v-ați obișnuit. Eu când am un eveniment foarte important din viața mea, numai decât trebuie să vin la aceste mâini dibace, la aceste mâini cu dăruire, mereu face capodopere în cuibarul meu, doamna Ina. Mi-a fost dor de dânsa. E de mine mi-a fost dor, e clar, da, trebuie să mă sperie ca pentru o lună de zile cât nu m-am stat în America. Eu am o recenzie tare neașteptată din partea la un om tare, tare bun și care are gusturi bune. Cum a fost la nunta aceea de turci? Chiar a fost bun. Deci la turcii care nu prea dansează, dar când ai început-o, a dansat toată lumea. Ați fac treabă în Turcia? Normal. M-a ascultat cineva? Normal. Dar mergem la emisiunile măruțe odată în România și în Turcia vedem cum o să mergem. Doamne, ja și tu și tot cu mărgeli, așa. A fost nominalizată la compartimentul educație și mă bucur că oarecum generațiile se adună aici, la omul anului la Mic Magazin. Și îți mulțumim ție și întregii echipe pentru asta. V-aș ruga ca în continuare să ne rugăm la Dumnezeu să ne dea pace, ca să ne putem întâlni la anul și la mulți ani, la omul anului la Mic Magazin. Vă mulțumesc foarte mult! Și noi îți mulțumim mult că avem de unul